Este bucuria mea să vă privesc pe cei ce ați ales și ați și reușit să fiți în seara aceasta în locul acesta. Este o mare responsabilitate să fiu privit de dumneavoastră, de cei ce sunteți aici în Biserica Betania din Timișoara și de cei ce sunteți departe, poate, de locul acesta. Însă dorința fierbinte a sufletului meu în seara aceasta este să privim toți la Domnul Iisus Hristos, la Mântuitorul nostru iubit, și sunt convins că dacă vom face lucrul acesta, timpul petrecut împreună va fi un câștig. În fața Mântuitorului lumii erau zile de foc. Planul de mântuire pe care Dumnezeu l-a conceput înainte de întemeierea lumii își desfășura ultimele secvențe din ceea ce a însemnat partea pământească legată de întruparea Domnului Hristos. Pe lângă lucrul acesta, natura umană a celor ce sunt în jurul Mântuitorului în zilele acelea își va spune din plin cuvântul. Și în contextul acesta, Nazarineanul, eternul Fiu al Tatălui, știe că are nevoie de pregătire. Pentru ce se pregătește Iisus? Sunt multe lucruri care ar putea fi spuse în momentul acesta, însă fără a ciunti frumusețea și conținutul predicilor din seriile următoare, aș vrea să amintesc doar câteva aspecte. După mai bine de 3 ani petrecuți în compania celui ce era întruchiparea desăvârșită a smereniei, ucenicii Domnului Hristos, discipolii Lui, se vor certa pentru întâietate. Este momentul acela când simți că totul a fost în zadar, că exemplul tău a fost fără rost, că viața trăită frumos a trecut neobservată. De câte ori nu trăim și noi dezamăgirea aceasta? Nazarineanul, Fiul etern al Tatălui, are nevoie de pregătire pentru a trece prin această dezamăgire. Iisus va sta de vorbă cu Petru. Îi va spune lucruri pe care Petru nu le vede pentru că se întâmplă în spatele cortinei. Și în urma acestor descoperiri, în urma a ceea ce Iisus Hristos îi spune lui Petru, Petru declară public că va merge cu Domnul Hristos până la moarte. Iar loialitatea aceasta se va termina rapid acolo în curtea marelui preot. De câte ori în viață nu am simțit și noi gustul amar al abandonului, furtuna puternică declanșată în jurul nostru atunci când oameni pe care i-am iubit, în care am crezut, în care am investit, au ales trădarea, au ales abandonul. Nazarineanul, Fiul etern al Tatălui, știe că are nevoie de pregătire în fața trădării și a abandonului. Iată-l pe Iisus ajuns în grădina ispitirii. Vă mirați că o numesc în felul acesta? Nu mă refer la grădina Edenului. Ghețimani este răspunsul iubirii divine la ceea ce s-a petrecut în cealaltă grădină cu mult timp înainte. În ce va consta lupta din Ghețimani? Cu ce se va confrunta Domnul Hristos acolo? Sunt multe lucruri care ar putea fi amintite aici, însă cred că acolo, în grădina Ghețimani, Domnul Hristos aude cu glas luciferic câteva cuvinte care mai târziu vor lua formă de vers și care vă sunt cunoscute. Și cred că în ziua aceea diavolul, însoțit de legiunile lui întregi, i-au șoptit în ureche lui Hristos: și pentru cine vrei să mori?
întoarce-te, te îndreaptă spre acel pământ rătăcitor și vezi ce te așteaptă. Și adevărul, dragii mei, este că ceea ce se întâmpla în zilele acelea în jurul Domnului Hristos, adevărul este că prezentul acelor zile aducea dovezi puternice în favoarea celui rău. Lupta din Ghețimani nu este o luptă fizică, ar fi fost ușor pentru Domnul Iisus. Lupta din Ghețimani este o luptă cu îndoiala, cu acel oare din începuturi pe care Satana știe să-l șoptească subtil. Și da, dragi ascultători, uneori aici suntem noi. Uneori aici sunt eu, aici poate sunteți dumneavoastră, copleșiți de întrebări, plini de dileme, întrebându-ne dacă mai are rost, dacă merită, dacă se poate, dacă mântuirea este o variantă posibilă sau este doar o poveste predicată din interes sau rostită pentru a ne face mai ușoară viața în mijlocul durerilor ei. Nazarineanul, Fiul etern al Tatălui, știe că are nevoie de pregătire pentru a trece prin ispita aceasta a îndoielii. Și, dragii mei, este momentul acum să vă adresez o întrebare. Și îmi pare foarte rău că nu pot asculta răspunsurile dumneavoastră. Însă întrebarea care involuntar apare în minte este: dacă în fața Mântuitorului au fost încercări atât de grele și nu le-am pomenit pe toate, dacă în fața Lui a stat această furtună năpraznică, cum s-a pregătit Iisus? Care a fost modalitatea prin care Mântuitorul nostru a ales să fie gata pentru ceea ce urma să vină? Venim acum la ziua de miercuri. Miercuri, ultima miercuri din viața Domnului Hristos, a fost trăită potrivit interpretărilor tradiționale ale Evangheliilor, diferit decât celelalte zile din săptămâna patimilor. În ziua aceasta, Mântuitorul nu a intrat în templu. În ziua aceasta, Mântuitorul nu a răsturnat mesele celor ce vindeau în templu și cumpărau. În ziua aceasta nu ni se spune că a fost în casa vreunui om. În ziua aceasta mulțimile nu au venit înspre el aclamându-l, strigând Osana, Fiul lui David. Ce face Iisus în ultima miercuri din viața lui? Dragii mei, informațiile sunt extrem de sumare. Însă cred, și este ceva ce nu poate fi luat din convingerile mele, cred că în ziua aceea Mântuitorul a făcut ceva ce era un obicei pentru el în fața marilor evenimente ale vieții. Vă aduceți aminte? Domnul Iisus s-a născut, a trăit și despre copilăria lui știm foarte puține lucruri. Însă ceea ce știm este că într-o zi a venit momentul când lucrarea publică, lucrarea pentru care părăsise cerul și coborâse pe pământ, trebuia să înceapă. Și știți cum a început lucrarea aceasta? Ioan Botezătorul era în apa Iordanului. Mulțimile erau acolo doritoare să fie botezate de Ioan. Și la un moment dat, plin de surprindere, Ioan îl vede venind pe Domnul Hristos. Mântuitorul nu avea nevoie de botez. Însă se întâmplă lucrul acesta. Iisus intră în apa botezului și ne spune Sfânta Scriptură în felul următor: după ce a fost botezat tot norodul, a fost botezat și Iisus. Și pe când se ruga, s-a deschis cerul și Duhul Sfânt s-a coborât peste el în chip trupesc ca un porumbel. Și din cer s-a auzit un glas care zicea: Tu ești Fiul meu prea iubit, în tine îmi găsesc toată plăcerea mea. Dragii mei,
Ne-am obișnuit să citim Scriptura și în mod special pasajele acelea pe care le cunoaștem bine devin destul de superficial citite. Ce răspuns mai frumos la rugăciune ar putea primi cineva? Ce altceva ar fi putut auzi și primi Domnul Hristos în ziua aceea a debutului lucrării sale publice decât Duhul Sfânt coborând peste el și glasul Tatălui care să-i spună: da, ești gata să începi misiunea pentru care ai venit în lume. Dar vreau să-ți spun ceva, nu ești singur, nimic nu s-a schimbat, s-a schimbat contextul, s-a schimbat lumea în care trăiești, dar tu rămâi fiul meu prea iubit. Și știți de ce a primit Domnul Hristos vestea aceasta din partea cerului? Pentru că acolo, la începutul lucrării publice, a ales să se roage. Trec zilele și urmează un alt moment important pentru ceea ce însemna lucrarea lui Dumnezeu pe pământ. Este vorba de alegerea ucenicilor. Sigur că lucrul acesta conta și pentru perioada când Domnul Iisus a fost aici, dar alegerea aceasta conta în mod special pentru ceea ce urma să se întâmple după înălțarea Domnului Iisus la cer. Și auziți ce spune Sfânta Scriptură? Știți cum s-a pregătit Iisus pentru această alegere importantă? Spune Biblia, în zilele acelea, Iisus s-a dus în munte să se roage și a petrecut toată noaptea în rugăciune către Dumnezeu. Da, dragii mei, acesta a fost modul în care Mântuitorul a ales întotdeauna să se pregătească în fața evenimentelor importante. Trec zile, săptămâni, luni și la un moment dat viața Domnului Hristos este aproape de finalul ei. Ne apropiem de săptămâna patimilor, de ceea ce studiem săptămâna aceasta. În bunătatea Lui, Dumnezeu va trimite 2 emisari cerești să stea de vorbă cu Fiul Său prea iubit. Este vorba de Moise și de Ilie. Dar știți de ce face Dumnezeu lucrul acesta? Citim în cuvântul Domnului așa: cam la 8 zile după cuvintele acestea, Iisus a luat cu el pe Petru, pe Ioan și pe Iacov și s-a suit în munte să se roage. Pe când se ruga, i s-a schimbat înfățișarea feței și îmbrăcămintea i s-a făcut albă, strălucitoare, și iată că stăteau de vorbă cu el 2 bărbați, erau Moise și Ilie. Stimați ascultători, acesta a fost modul în care a ales Mântuitorul nostru să se pregătească pentru tot ce era important în viața lui. Că vorbim de botez, de lucrarea publică, că vorbim de alegerea echipei cu care va lucra și prin care va lucra Dumnezeu mai târziu, că vorbim despre pregătirea Lui în vederea evenimentelor finale, întotdeauna, la fel ca în miercurea din ultima săptămână, îl găsim pe Domnul Hristos în comuniune directă cu cerul. Stimați ascultători, uneori căutăm scuze, răscolind chiar și teologic natura Domnului Hristos. Uneori privim la biruința Lui și privind la biruința Lui, simțindu-ne somați să biruim și noi, cădem în descurajare. Și am auzit de atâtea ori oameni spunând, și poate uneori m-am auzit pe mine: El a putut, noi nu putem. El a reușit, noi nu avem cum. El a fost altfel decât noi. Și da, dragii mei, a fost altfel decât noi. Pentru că pentru El legătura directă cu cerul a fost întotdeauna o prioritate. Acesta a fost secretul lui Hristos. Acesta este răspunsul lui Dumnezeu la întrebarea noastră: putem și noi birui? Există biruință și pentru ființa aceasta de lut? Există putere și pentru firul de praf cosmic răspândit în universul acesta? Există sau nu există? Și știți care este răspunsul lui Dumnezeu? Da, există. Dar puterea aceasta vine în strânsă legătură cu cerul. Și, dragii mei, în momentul acesta aș vrea să vă întreb: oare
răspunde Dumnezeu acestei nevoi pe care noi o avem? Oare este Dumnezeu interesat să ne fie ajutor în luptele noastre, aducând soluții pentru problemele noastre? A făcut sau nu a făcut Dumnezeu ceva pentru asta? Și pentru că timpul trece atât de repede, răspunsul meu va fi scurt, dar va fi hotărât: da. Și știți de unde știu lucrul acesta? Nu trebuie să citești toată Scriptura ca să ajungi la această concluzie. Nu trebuie să citești Vechiul Testament întreg, Noul Testament separat. Nu trebuie să o iei paragraf cu paragraf. Trebuie să citești doar primele pagini ale Bibliei și să constați că acolo, la începutul tuturor lucrurilor, Dumnezeu a făcut două lucruri. A pus deoparte o zi și s-a pus pe el la dispoziția omului pe care l-a creat. Nu este niciun dubiu, și voi citi repede câteva versete, aș fi putut să citesc mult mai multe. Nu este niciun dubiu că în ziua a șaptea, după creațiune, Dumnezeu și-a sfârșit lucrarea pe care o făcuse și în ziua a șaptea s-a odihnit de toată lucrarea pe care o făcuse. Dumnezeu a binecuvântat ziua a șaptea și a sfințit-o, pentru că în ziua aceasta s-a odihnit de toată lucrarea Lui pe care o zidise și o făcuse. Nu este niciun dubiu că mai târziu, atunci când Dumnezeu a ales să transmită în scris poporului său legea celor 10 porunci, Dumnezeu a avut grijă ca în legea aceasta să fie scrise cuvintele: adu-ți aminte de ziua de odihnă ca să o sfințești. Și voi parafraza puțin: să lucrezi 6 zile, să-ți faci tot lucrul tău, să nu rămână nimic nefăcut. Dar ziua a șaptea nu este a ta, ziua a șaptea este a Domnului, pentru că Dumnezeu a binecuvântat-o și a pus-o deoparte de la început. Nu este niciun dubiu că atunci când Mântuitorul Iisus Hristos a coborât în lumea noastră luând chip și natură umană, a înțeles ceea ce a făcut Dumnezeu de la început și a respectat ceea ce a făcut Dumnezeu de la început. Și spune cuvântul sfânt, a venit în Nazaret, unde fusese crescut, și după obiceiul său, în ziua sabatului, a intrat în sinagogă, s-a sculat să citească. Da, dragii mei, nu este niciun dubiu că Mântuitorul nostru, al cărui nume îl purtăm, a făcut lucrul acesta. La fel, este o certitudine că ucenicii Domnului Hristos, că primii creștini, că apostolii veniți mai târziu, cum ar fi de exemplu Pavel, au înțeles și preluat aceeași învățătură și practică din gura lui Dumnezeu. De aceea citim în Sfânta Scriptură, când au ieșit afară, neamurile i-au rugat să le vorbească și în sabatul viitor despre aceleași lucruri. Și merg mai departe citind cuvântul care spune: în sabatul viitor aproape toată cetatea s-a adunat ca să audă cuvântul lui Dumnezeu. Și da, dragii mei, nu este niciun dubiu că la un moment dat o schimbare a avut loc. Nu este de negociat un adevăr care ne spune că treptat sacralitatea zilei de sabat a fost transferată asupra altei zile, că a fost legiferat prin autoritatea împăratului, că a fost asumat prin deciziile târzii ale bisericii în sinoadele ecumenice. Nu este un dubiu că lucrul acesta s-a întâmplat. Însă, dragii mei, întrebarea acestei serii nu este dacă există sau nu există claritate în Scriptură și în istoria bisericii cu privire la ce spune Dumnezeu despre timpul acesta pus deoparte de El și cu privire la schimbările care au avut loc. Întrebarea este alta. Îți mai dorești tu să-L întâlnești pe Dumnezeu în timpul hotărât de El? 6 zile Dumnezeu este la dispoziția ta. În ziua a șaptea vrea să fii tu la dispoziția Lui.
Este o dovadă de respect, de ascultare, de înțelegere a voiei lui Dumnezeu. Este un test al loialității. Cu niște ani în urmă, stăteam de vorbă într-o seară târzie cu niște prieteni. Erau cu alte convingeri decât convingerile mele și subiectul pe care îl dezbăteam împreună era tocmai acest subiect al închinării, al timpului pus deoparte de Dumnezeu pentru om. Erau 3, eram singur și a fost o discuție foarte frumoasă, o discuție creștinească în cel mai pur sens. Am deschis Scriptura, am citit, am argumentat și eu, au argumentat și ei. Și prietenii mei aveau un argument pe care cu care se străduiau să mă convingă. Știți care era argumentul? Pentru Dumnezeu, toate zilele sunt la fel. Așa că nu contează. Nu contează dacă te închini ca Iisus Hristos. Nu contează dacă te închini ca apostolii. Nu contează dacă te închini ca primii creștini. Nu contează dacă te închini cum s-au închinat creștinii veniți mai târziu. Nu contează. Pentru Dumnezeu este același lucru. Și la un moment dat, obosit de argumente care parcă se loveau de un zid, m-am uitat înspre prietenii mei și le-am spus: băieți, sunt de acord cu voi, nu contează. Și mi-aduc aminte cum dintr-o dată parcă chipurile li s-au luminat. Nu mi-au spus niciodată, dar probabil că în mintea lor au zis: în sfârșit am reușit să convingem un rătăcit, să-l ducem la Hristos. Nu știu dacă au gândit așa sau nu, dar am tăcut câteva secunde și apoi le-am spus: dragii mei, dacă tot nu contează, de ce să nu facem noi cum a făcut Domnul nostru? Dacă tot nu contează, de ce să nu facem noi cum a făcut Dumnezeu în Eden? De ce să nu facem noi cum și-a învățat poporul călăuzindu-l prin legea despre care apostolul Pavel spune că este sfântă, dreaptă și bună? De ce să nu facem noi cum a făcut Mântuitorul nostru? De ce să nu procedăm noi cum au procedat ucenicii lui? De ce să facem altfel? În momentul în care căutăm o altă variantă, nu suntem oare Petru care îl tăgăduiește pe Hristos? Nu suntem oare ucenicii care se ceartă pentru întâietate și certându-ne pentru lucrul acesta, încercăm să avem noi ultimul cuvânt, chiar înaintea cuvântului lui Dumnezeu? N-am căzut cumva în capcana îndoielii, nemai știind ce să credem pentru că Biblia spune într-un fel, pentru că oamenii spun în altfel și nu sunt puțini? N-am ajuns cumva să nu mai știm cum să credem? Dragii mei, întrebările acestea sunt grele. Le-am rostit repede, dar m-aș bucura dacă dumneavoastră le-ați relua și v-ați gândi la ele. În fața acestor întrebări putem să ne împietrim inima. În fața acestor întrebări putem să căutăm, să dezvoltăm prejudecăți. În fața acestor întrebări putem să tot căutăm versete în Sfânta Scriptură care nu există. Sau în fața acestor întrebări putem să-i spunem lui Dumnezeu: Doamne, condu-ne la cuvântul Tău. Vă aduceți aminte când Mântuitorul se ruga pentru ucenici? În rugăciunea din Ioan 17, Mântuitorul spune: sfințește-i prin ce? Sfințește-i prin adevărul Tău. Cuvântul Tău este adevărul. Însă, dragii mei, dincolo de ceea ce ne cere Dumnezeu, și este clar în Sfânta Scriptură, este ceea ce ne oferă Dumnezeu. Într-un oraș mare trăia o familie, un soț, o soție și 2 copii. Bărbatul acesta avea o afacere și muncea din ce în ce mai mult, considerând că dacă s-ar opri o singură zi, totul s-ar nărui.
De-a lungul timpului, în casa lor s-au adunat tot mai multe lucruri, pentru că așa se întâmplă când muncim mult, dar era tot mai puțină pace. Soția îl privea din ce în ce mai distantă, copiii parcă nu mai aveau nicio legătură cu el și într-o seară, băiețelul lui de 8 anișori a sărit în brațele lui și l-a întrebat: tati, când vine ziua aceea când să stai din nou împreună cu noi? Și tatăl, zâmbind, i-a spus: repede, foarte curând, o să vină ziua aceea. Și au trecut zile și săptămâni și luni și proiectele nu se mai terminau niciodată. Într-o seară, bărbatul acesta a venit târziu de la lucru. Toți ai lui dormeau, trecând prin bucătărie. A fost surprins să vadă pe masă un desen. Era făcut de băiatul lui de 8 anișori. Privirile au fost ațintite asupra desenului aceluia pentru că a văzut că acolo era desenată familia lor. Și știți cum desenase copilul familia aceasta? Era acolo mama, era acolo sora lui, era acolo el și mai era acolo un scaun gol. Și sub imaginea aceea, copilul a scris: aici ar fi trebuit să fie tata. În seara aceea nu a putut să doarmă. În seara aceea, întrebări peste întrebări au pătruns în sufletul lui. În seara aceea s-a întrebat: dacă o să merg tot așa, unde voi ajunge? Nu cumva voi pierde tot ce mi este mai drag? În seara aceea Duhul lui Dumnezeu i-a adus aminte ceea ce știa de mult din copilărie: ce i-ar folosi unui om să câștige toată lumea dacă și-ar pierde sufletul? Și, dragii mei, istoria ne spune că în sabatul următor tatăl acesta și-a luat familia și au plecat împreună spre biserică. Au ascultat predica, au cântat, s-au rugat și în timp ce se ruga, Duhul lui Dumnezeu a vorbit inimii lui. Au mers acasă, au mâncat împreună, au plecat în parc, au petrecut timp frumos la oaltă. Și ziua aceea a fost atât de frumoasă, încât seara copilul a sărit în brațele tatălui și i-a spus: tati, sper că sabatul va veni în fiecare săptămână. Dragii mei, trăim timpuri frumoase, dar extrem de solicitante. În alte vremuri, programul era program. Telefonul fix te deranja doar dacă erai lângă el. Anotimpurile dictau cumva ritmul vieții. Astăzi lucrurile nu mai sunt așa. Telefonul aproape că a devenit o parte integrantă a corpului nostru. Iarna vine, dar odată cu ea nu mai vine și liniștea altor vremuri. Suntem tot mai alergați, mai obosiți, mai chinuiți. Și Dumnezeu știe lucrul acesta. Și pentru că îl știe, a creat pentru noi un timp al deconectării, al odihnei, al părtășiei cu El și unii cu alții. Dragii mei, sabatul, timpul acesta pus deoparte de Dumnezeu, nu este ceva ce Dumnezeu ne ia, ne cere. Este ceva ce Dumnezeu ne oferă. Dacă în seara aceasta, aici sau acasă, este cineva care ar vrea să-i spună lui Dumnezeu: îți mulțumesc, Doamne, pentru ce ai făcut pentru mine, oferindu-mi timpul acesta în care să pot sta de vorbă cu tine. Dacă în seara aceasta este cineva aici care a obosit să tot încerce și să nu reușească, dacă este cineva aici care ar vrea să-i spună lui Dumnezeu: Doamne, vreau să-ți ofer în fiecare zi din timpul meu și vreau să respect în fiecare săptămână timpul tău, vă invit să ne ridicăm în picioare și să ne rugăm lui Dumnezeu să pecetluiască în inima noastră dorința aceasta bună. Părintele nostru iubit,
stăm înaintea Ta și suntem atât de fericiți că ești Dumnezeul nostru. Îți mulțumim pentru Mântuitorul Iisus Hristos, care a coborât din cerurile prea înalte și a locuit printre noi pe pământul acesta. Îți mulțumim pentru exemplul Tău și pentru exemplul Lui și pentru exemplul creștinilor de dinaintea noastră. Doamne, în fața provocărilor vieții, îți mulțumim că nu suntem niciodată singuri și îți mulțumim că Te-ai pus la dispoziția noastră pentru ca în fiecare zi să putem sta de vorbă cu Tine. În mod special, Tată, îți mulțumim pentru odihna zilei a 7-a. Îți mulțumim pentru posibilitatea de a ne opri, pentru posibilitatea de a te întâlni, pentru posibilitatea de a-ți preda Ție viețile noastre. Te rog, Doamne, să binecuvintezi pe toți cei ce în seara aceasta, aici sau în altă parte, au ascultat cuvântul Tău. Și Te rugăm, Doamne, fă-ne parte tuturor în viața aceasta de biruință și în împărăția Ta de o viață eternă alături de Mântuitorul nostru. Amin.